Bine, Tu cu mine nu mai ai ce discuta și dacă mă mai atingi vreodată, jur că te voi scuipa sau o să te lovești, Ador. Nu mă mai atinge, poți să mă mai atingi. Nu te atingi. Ba da, ieri nu ai dat de 2 ori cu piciorul așa în piciorul meu. Să știu de tot. Zi, ai dat, Dar dar nu sau de nu câte te-ai ori băgat în seamă. Eu mi-am băgat în seamă vreodată cu tine să te ating. Doamne, ferește, dacă eu am vrut să te ating vreodată sau să mă bag eu în seamă cu tine. Doamne, ferește și Dumnezeu Iisus, da? Dumnezeu Iisus. Da, și au văzut cine s-a băgat mai mult în seamă cu cine. Orice om discut, eu tu te bagi în seamă. Acum, dacă nu te Băi, da, băgai... frate, dar cum poți să te... Păi, mare, Dar nu mai avea tonul ăsta, că pot și eu să vorbesc așa, nicio problemă. păi dacă ești bolnav mental și nu înțelegi. Hai să zic ceva, da? Ca să dau ție explicații, că tu ești ceva aici, ceva regizor sau ceva, nu știu de ce ești tu, da? Tu înveți pe toată lumea cum să vorbească și așa. Tu ai vorbit urât de Berna, ieri ai vorbit urât cu mine și plângi pe la mare și peste tot că tu mă iubești.